deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop-out from stainless steel. Ea este Ana Otvos, antrenor de fitness și aerobic, dar și fostă componentă a lotului național de lupte libere. O tânără sportivă pe care Viorel a fost foarte încântat să cunoască la sală. Ne aflăm într-un loc în care Viorel nu credea că va ajunge prea curând. Viorel, ne aflăm într-o sală de sport. Veronica a cerut o pauză din căsnicie și ne-am gândit că ai vrea să-ți descarci furia, pentru că erai oarecum nervos. Da, am venit să-mi descarc nervii și furia aici. Crezi că vei reuși? Vor fi de bun augur exercițiile de aici? Eu cred că da. E bine, nu puteam veni singuri, așa că alături de noi este Ana Otvos. Bine te-am găsit! Bine ați venit pe la mine! L-am adus pe Viorel, nu știu dacă îl știi. Mai am auzit câte ceva, dar nu știu mai nimic despre povestea lor, însă știu ce am eu de făcut astăzi aici. Știu că trebuie să fac un antrenament cu el și să-l ajut puțin să scape de stres. Acum vedem cum se va descurca el. Ce exerciții recomanzi pentru eliberarea stresului? Eu am pregătit astăzi un antrenament de total body, încă nu știu capacitatea de efort, astăzi o să-l cunosc și o să mă mulez în funcție de el. Ești pregătit, Viorel? Da. Ai încredere în Ana? Da. La prima vedere, cum ți se pare Ana? De treabă, o femeie de treabă. Hai să mergem să se schimbe, nu? Că nu poate lucra așa. Corect. Hai! Ai mai făcut vreodată antrenamente de ceva anume, orice latură sportivă? Nu, decât acasă, prin muncă. Uite, eu o să adaptez antrenamentul la efortul cu care ești tu obișnuit și o să începem cu o încălzire. Eu o să-ți dau drumul la bandă, tu nu trebuie să-ți faci nicio grijă, o vom lua treptat și ușor să nu te sperii, da? Ușor, încep să mergi. Mergi normal, nu împinge banda, pentru că viteza se dă de aici. Tu doar trebuie să te mulezi pe ea. Perfect. Întinde piciorul mult mai în față. Aia, bravo. Cum e, Viorel? Pentru început e bine. Perfect. Ce senzație? Nici o senzație. Stai puțin mai relaxat din brațe și încearcă să ridici vârful piciorului mai mult. Contactul cu banda trebuie să-l ai pe pingea. Bine? Am înțeles. Aici trebuia vulpița pusă. Ea a fost, a dus-o Emily. Dar nu așa, mai repede. Ai emoții că e Ana lângă tine? Nu, deocamdată nu. Dar nu se știe. Ce nu se știe, Viorele? Ia zi-mi. Nu știu. Vezi că-ți dau banda mai tare și o să cazi dacă vorbești prostii. Îți place de Ana? Nu. Vrei să spun vorba aia? Adevărul. Să sperăm că da, spunem că nu. Să spun. Nu prea înțeleg eu vorba asta. Da, hai că e ok. Nici nu o să mă înțelegeți. Ușor. O să-l învăț astăzi să dea cu barosul, dar vreau să am o rugăminte foarte mare la tine. Ești foarte atent, lăsăm gluma la o parte, nu vreau să te accidentezi și nu vreau să accidentezi pe nimeni, da? Da. Ok. Eu o să-ți arăt pentru început care ar fi tehnica corectă. Sunt sigură că și tu știi să lovești, dar vreau tehnica pentru antrenament. Te folosești de inerția barosului care sare, lasă să ducă pe lângă tine, ai grijă la tibi, da? Îi faci loc la picior. Încercăm? Încercăm. Ia de puțin mai tare, că am auzit că ești nervos. Aia. Poate nervii. Mai tare, ha! Și mai tare. Bravo. Tot mai tare. Ai venit să te destresezi. Foarte bine. Asta e cea mai bună metodă ca să treacă toți nervii. Dar cine te-a enervat? Vulpița. Ce facem în continuare? Eu acum mi-am dat seama de capacitatea lui și cât de motric este, că de fapt și de drept despre asta este vorba și am un challenge pentru el, vreau să-mi facă tracțiuni. O să-ți arăt eu cum se face o tracțiune, iar pe urmă vreau să-mi faci 10, sunt sigură că tu o să poți. Mergem? Mergem. Hai! Priza aici, da? Degetul mare îmbracă bara, bine de tot, lași greutatea să cadă și de aici tragi și cobori ușor până întinzi brațele. Ok? Hai să vedem! 3, 2, 1 și... Perfect! Hai, dă-i drumul până jos. 1, sus. Bine. 2. Da, până jos vreau. 3.
Vezi că vreau 10. 4. Să ai grijă să nu te lovești la cap. 5. Nu-i capul meu. 6. Eu aș zice să ai grijă de el. 7. Mai jos vreau, dă-i drumul la brațe, întinde-le aia. Ai grijă că i-am promis Veronicăi că te aduc întreg. 10, perfect. Mai poți? 20. Hai să vedem. Da, întinde brațele, până jos. 15. Gata. Mai fă una. Ai zis 20. Gata, ajunge. Foarte bine. Chiar mă așteptam să le faci pentru că se vede că ești puternic. Când a luat o scurtă pauză, Viorel a fost sunat de Vulpița. Și uite așa, una din regulile impuse de cei doi a fost încălcată. Ce faci, dragă? Da, spune, Viorele. Ce faci? Auzi muzica? Ce muzică? Dar n-auzi muzica ce cânt aici? Eu o la gagici. Gata, eu nu mai vorbesc cu tine, hai! Gata, pa! Crezi că s-a supărat? Cred că da. Revenind însă la antrenamentul cu Ana, Ți-am pregătit niște mânuși. Să vezi ce nervos să-ți... Ești? Hai să vedem. Bagă mânțele aici. În primul rând ține brațele mai sus. Mai sus, mai sus. Hai, da, dă-i tare și rapid. Hai, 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 hai. Stop. Prima regulă de bază. Trebuie să ții gardă. Da. Asta. Degetul mare îmbracă celelalte degete, dar pe aici ca să nu-ți rup mâna. Ții gardă și lovitura se face de sus și din șold. Ok? Hai să vedem. Coatele pe lângă tine. Hai și pe ălalt sus. Hai, rapid, rapid, rapid. Tare, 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 tare și rapid. Mai repede. Mai repede. Aia, uite, acum o să-ți treacă toți nervii. Mai repede, mai. Foarte bine, hai. Viorele, lovești ca o mâță de-aia. Ești ca o pisică de-aia, plecată de acasă, ha? Ai obosit? Ajunge. Suficient. Ți-au trecut nervii? Și Hai, jumate. Cobor și ezuta, coboarul, picioarele sunt pe aceeași linie, spatele drept, îndoaie genunchii, spatele drept, depărtează picioarele mai mult, spatele drept. Da, duci ezuta spre înapoi. Acolo, aproape, aproximativ. Și acum, cu toți nervii tăi, izbești frânghia de sol. Tare, tare, tare. Aia. Tare. Ia uite-te. Acum încearcă câte una. Rapid. Aia, bravo. Mai repede. Foarte bine. Și cu ambele din nou. Tare. Câte unul. Tare. Stai mai jos. Îndoaie picioarele. Îndoaie genunchii. Dar depărtează. Aia, bravo. Tare. Ai venit acum la primul antrenament cu mine. Vreau să nu te oprești aici. Vreau să-mi promiți cumva că în fiecare zi o să faci o formă de mișcare, nu contează, te duci, te plimbi pe jos, mergi cu bicicleta, intri într-o sală de fitness, joci fotbal, tenis, orice. Vă mulțumesc. Cu mare drag și te mai aștept pe la mine și sper să-ți fi trecut nervii. Am văzut cum s-a distrat Viorel. Ți-a plăcut? Un om la țară care muncește în fiecare zi în curte, face aceste lucruri natural. Nici nu stă să se gândească el când ridică barosul, dacă el duce rotire completă din braț, cum ne arată nouă antrenorii de fitness la sală. Pentru că așa e la țară. Muncă. Cum faci tu cu alea? Păi când ai hățurile la căruță, nu așa faci cu ele. Când a tăiat lemnele, a tăiat, adică a avut mișcare. Asta zic, adică înțeleg că oricum era transpirată, la final curgea apa de pe... Dar tu ești bun de muncă, se vede pe tine că, uite, poți să faci tracțiuni. Deci acum nu mai pot să mai zic că doamna Mora că dar n-a zis nimeni că e bun de muncă, Viorele, o să zic până când te aud într-o zi, de știi să tai lemni cu drujba. Știi care e dorința mea, Viorele, legată de tine? Să vii într-o zi să spui, doamna Mara, azi am fost să-mi fac analizele că încep munca. Așa, o să vedeți că o să se întâmple. Hai, așteptăm. Dar în ce an? Deci asta e întrebarea. Anul ăsta. Ești apt de muncă, ești bun de muncă fizic, tu ești bun de muncă fizică. Pune mâna și muncește. Aia, ca să nu mai și ea, ca să înțeleagă, nu trebuie să muncească în același loc cu el, că eu am vorbit cu ei pe pauză și ea vrea să lucreze acolo unde lucrează și el. Nu se poate. Tu poate ai un loc de muncă mai mult dedicat femeilor. Te deranjează dacă el se duce într-o parte și tu într-o parte?
N-ai încredere în el? Sau el în tine? Nu știu. Dar tu ce ai făcut? Acum să vedem ce ai făcut tu. Ia să vedem ce ai făcut. Nu mai avem timp să vedem ce a făcut Vero. Dar ne spune Vero, ce ai făcut, Vero? O să vedem noi imaginile. A zis că ne face gogoși luni. O să văd. O promis doamna Mara, nu? A promis că ne aduce aici Veronica, gogoși. ce ai făcut? Am fost la cumpărături Așa? prin mall. Prin mall. Da, Frumos. Scump mall-ul, să știi. știu. Și ce ți-ai luat? Pantaloni, o bluziță, o cămașă albă. Credeam că de-asta mărar, pătrunjel, o cărniță de ciorbă, să faci o chiftea. Hai că a făcut și o ciorbiță. Cum așa a luat și ea hăinuțe, că S-a a zis că nu terminat mai aia, a mâncat S-a doamna terminat. Saveta, a mâncat Dima, cât să țină și ciorba aia. Bun, om vedea. Eu vreau să înțeleg totuși în ce stadiu sunteți voi. E clar că nu mai e nicio pauză în căsnicie. Dar cum sunteți? Împreună, soț-soție, fericit, dormiți separați? Care-i de Nu fapt? mai dormim separați, au terminat Așa. pauza. Dar v-ați împacat? Da, Cine a făcut primul pas? Ea, eu. Când a L-am sunat atunci? mușcat. Ce-a făcut? L-am mușcat. de gât, ea. Când? Când a făcut primul pas. L-ai mușcat de gât și asta înseamnă că ai făcut primul pas? Și el... Și el te-a mușcat de mână. Doamne, nu. Cum ea? Arată, fii atent cum se vede. Ferească-mă, Dumnezeu. Păi cum măi, să o muști așa, Viorele. Viorele? Dar nu, că ea a tras mâna, că altfel nu Ia, rămâne. uite, arată un pic, uite, se vede la cameră. Nu, invers. Deci e o urmă de... Doamne. Ea a tras mâna, că eu eram... Amor nebun, dragoste gheboasă, da, așa? Ea a tras mâna, că dacă nu trăgea mâna, nu se întâmpla Dar de nimic. ce vă mușcați și nu vă Întrebați-o pe ea. iubiți, da? Întrebați-o pe ea. De 8 martie pregătești și tu ceva nevestit. Da. Ești pregătit, știi, și tu Da. o floare să-i pui acolo. Asta e secret. O floare și 2 grădinari. Doamna Mirela, e secret. Iar flori. E secret. Dar ce ți-ai Deci, dar dorit ce dacă vrei? nu Deci flori? fier de călcat să nu mai aducă, nici flori. Doamna Dar ce ți-ai Mirela, dorit? Lasă-o mai să o întreb, mă lași? vă las. Ce să-ți aducă? Asta îi spui lui. Ce să-ți aducă? Zine nouă, că aude și el. Unul interzis un lucru, interzis. Care? Eu cred că cel mai frumos cadou ar fi să-i aduci fetița. Cam așa. Și mai este un singur lucru, Care? ăsta e... Zi mai repede. Ia. Nu se spune. Deci ce nu vrea să-i mai cumperi niciodată? Ăsta cadou, când îl aduc, o să-l vedeți luni aici, în Am platou. înțeles. Bun, tu zi-mi acum încă o dată. Îi mai cumperi oale, fiare de călcat? Da. Păi am văzut că nu-i place. Veronica, ce să nu-ți mai aducă niciodată cadou, băiatul, soțul tău? Nici fer de calcat să nu mai aduc. Păi ai unul deja. ce Bun, să faci altceva, cu două? ce să nu-ți mai aducă? Să nu mai aduc prostii. Cum ar fi? Oale de gătit, Cum o să-ți prostioale de gătit, nu mașină de ce? spălat, un aspirator, să nu mai vină cu prostii Ce vrei? din astea. Asta. O să-l vedeți luni aici. Păi da, am sesizat, Viorica, în filmările de la voi din casă, cum ați primit casa, cum zic și eu, că ești muierea casei, da? Cu niște urme din astea pe vitrină de degete, cine o fi pus mobile, mă, nu le-ai șters și tu. Mai ales că aveați un Am safir. șters. Pe filmarea cu doamna Saveta și cu Dima Trofin nu erau șterse. Pune mâna și fă curat. Eu i-am mai atras odată Da. atenția, dar și i-am zis, pune și șterge. Bine, nu face ea, fă tu. Nu scade. Că n-ai serviciu, Păi eu știi ce zic? Fac, doamna Mara, deci Le eu împărțiți, fac. dar să fie curat. Dar dacă ne împărțim și o ia din mijloc, lasă să duce ce iesă. O luați fiecare Bun. din un colț, vă întâlniți la mijloc. În acest weekend de ziua mămicilor, ziua femeilor, ziceți-le cum e ziua noastră a tuturor, prilej cu care încă de pe acum urăm mămicilor și femeilor mulți ani cu sănătate, cu bucurii și să aibă parte de tot ce e mai frumos în viață. Iar de luni, cei doi protagoniști vor merge la școală pentru că vor fi înscriși la cursuri de formare Grupa zero. profesională. Da, la grupa 0 de formare bucătari, ospătari. Deci de luni, gata, încep cursurile pentru ei. Așa că eu vă doresc dumneavoastră un weekend minunat cu bucurie și sănătate și ne revedem luni, Emily.